ca urmare a excluderii sau ca demisiei, își pierde calitatea de membru de partid. Automat? Calitatea, nu e automat. Aici este diferență între noi doi. Da. Calitatea de consilier și-o pierde numai în momentul în care Consiliul Local respectiv a adoptat o hotărâre în acest sens. Lucru pe care dumneavoastră nu l-ați făcut. Continuați procesul verbal. Rog, consemnați în procesul verbal că sunt prezenți 5 consilieri de la PSD. Da? Că este prezent și domnul consilier, al cărui mandat spuneți dumneavoastră că a încetat. Dacă dumneavoastră constatați, din punct de vedere legal, în opinia dumneavoastră întemeiată pe textul de lege, că o ședință este sau nu statutară, este sau nu legal, da, aveți obligația prevăzută de lege, da, să faceți un material pe care să-l prezentați instituții care vă coordonează, în speță Prefectura Dâmbovița. Că e legal sau că nu e legal, sunt instanțe în această țară, că ne place sau că nu ne place, care vor constata. Bun. Sunteți de acord cu mine până aici? Și participați la ședințele de Consiliu și să consemnați tot ce să discutăm. Acolo unde e vorum. Dar cum l-ai constatat? Dar cum ai constatat că nu e vorum? Prin ce? Stăm și ne învârtim în jurul cozii. Domnul secretar, am rugămintea. Dumneavoastră aveți posibilitatea să trimiteți acest proces verbal și hotărârile adoptate, să le atacați pe cale legală. Sunteți de acord cu mine? Domnul, hotărârile, dacă sunt nelegale, nu le semnați și îmi răspundeți. La următoarea ședință ordinară, e corect că veți avea aceste 2 puncte pe ordinea de zi, plus multe alte. Unul prin care luați act de încetarea mandatului înainte de termenul domnului, ca urmare a excluderii dumneavoastră din partid. Așa. Da? Și al doilea proiect prin care validați următorul pe listă. Revenind la primul proiect de hotărâre. Cu ce majoritate și cu ce vorum îl adoptați?